Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Please Don't Touch Anything 3D, că mă și încurc la numele de lungare ăsta, jocul. N-am mai jucat jocul ăsta de vreo 3 săptămâni, cam așa, mai bine de 3 săptămâni, așa că să vă reîmprospătez un picuț memoria. Ce e joculețul ăsta? E un joculeț micuț, puzzle-ish, a doua versiune de la joc, pentru că mai există și Please Don't Touch Anything normal, doar că asta este versiunea 3D. Practic ce se întâmplă, vine cineva pe ușa asta, ne zice că trebuie să duc el până la baie și să-l așteptăm în camera asta fix pe scaunul din spatele meu pe care nu pot eu să-l văd. Și îmi spune nu apăsa pe nimic. Și atâta trebuie să-i spui tu cuiva, bă, să nu facă absolut nimic, că clar o să facă. În momentul de față, bine, hai să zicem altfel, există în joc 30 de ending-uri indicate aici în josul mesei de câte un beculeț aprins. Și bine, ăsta e unul de ending-uri. Da. Nimic. Da. E bine, ăsta de prima fază când intri în joc, dacă nu mă înșel, vine și îți spune nu apăsa pe nimic. Și apoi, dacă tu faci exact chestia asta, adică să stai locului, practic e un ending. Și odată ce dai reset, îmi dă așa ceva cu postura Lotus, că sunt răbdător, că nu știu ce, și bam, încă un ending adăugat, nu știu care a fost exact. Acum chestia e că am făcut data trecută 10 ending-uri, cred. Stai, 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, nu, am făcut data trecută 11 ending-uri. Data asta hai să vedem eu cât de bine știu să fac ending-uri fără să mă uit pe internet. Bineînțeles că totuși mai am câteva amintiri despre jocul ăsta de când, vezi, Doamne, m-am uitat și prima dată la el, așa că ce să facem prima dată? Cred că trebuie să facem unul dintre cele mai simple ending-uri, să apăsăm pe buton până când îl rupem. Este de aici șurubelnița, este ciocanul și s-a stricat. Da. Și scrie, mă, dummy. Cred că ar trebui să însemne idiot sau ceva, nu știu ce înseamnă dummy, parcă să zic că ar putea însemna așa ceva, nu știu. Mă rog, parcă ăsta l-am făcut cu săgețile, o să mai folosim noi de numere altă dată, dar nu acum. Șurubelnița oare? Nu vreau șurubelnița. Aș vrea, cred că ciocanul. Și avem noi aici ceva. Un telefon și o dischetă. Parcă zic că discheta asta puteam să o băgăm aici undeva. Cum ajungeam să... Era o chestie aici care se deschidea, dar nu știu cum, deci trebuia să deschid asta cu culorile, parcă. Sau nu, cred că fii atent. Ce ar trebui să fac? 3, 1, 2, 2, 1, 3. Din nou codul ăsta. Și să dau în... Nu cred că am făcut bine. A, nu, stai că asta îmi trebuia mie, deci... Care era codul? Codul era teoretic ăsta, deci trebuie să fac invers. Stai că să-mi arate formele și practic eu trebuie să fac fix invers de la ăsta. Deci... Stânga jos, stânga sus, stânga jos, nu, stânga jos, stânga sus, stânga sus, stânga jos și ar trebui să fac invers practic. Dreapta sus, dreapta jos, dreapta jos. Nu asta vreau. Eu vreau să... 8008 08. Da, asta mă interesa. Și e bine, luăm noi discheta asta și putem să o băgăm aici. Ei, City Boom. Press screen. Și e bine, ce ar trebui să fie o referință la un joculeț ăsta foarte vechi, care, na, practic, tu zbor cu un avion peste un oraș și trebuie să bubui tot orașul, practic. Chestia panorama e că n-ai, practic, orașul în care tot îl distrug eu și chestii. Și chestia care cred că ar trebui să o fac, practic, scopul final, e, practic, avionul tot coboară în altitudine, să n-ajungă avionul să se lovească de clădiri. Poate dau fail. Fii atent să vezi că nu știu, nu mai are mult. Ok. Fii atent. Deci poate să lovește de aia. Hai să-mi trag palme.
Ah, e bine. Am pierdut. Ei, trebuie să refac toată chestia asta de la capăt. Cine mai știe cum trebuie să fac? Aoleo. Bun, hai că am făcut-o și pe asta. Ei, mă, stai. N-ar trebui să vadă? Am făcut un achievement, cred, nu? Da. De ce nu s-a făcut achievement-ul, bă? Aveam sursa pornită greșită, practic nu înregistram cum trebuie. Acum o să văd și interfața la timp. Ei bine, făcusem un achievement, nu știu acum să mai pun. Eventual poate pun după o poză. Ce zice? Deci stage clear, press restart to continue. You drop all bombs. Restart. Ei, și avem o figurină unde, aha, cu un avion. Și ăsta a fost al doilea ending de azi? Câte mai sunt acum? Bă, și dacă tot am făcut eu treaba aia cu ciocanul și cu asta care iese, o să o dă că naiba când o să dau la editat clicurile, poate trebui să-mi dau leacă mouse-ul mai așa, că dacă nu e atât de important să ții mouse-ul aproape de mine, bun. Și trebuie să sun eu la un număr, dar nu mai știu care e numărul. Ăsta? 399 2364 32364 2364. Sună. Aoleu. Și? Ce s-a întâmplat? A mers, nu? S-a mort, am înțeles ceva. Bun, revenim la altă dată. Între timp, mi-am amintit o chestie, doar că trebuie să-mi dau seama cum ne ajungeam acolo. Bun, fii atent, dă-mi șurbelnița. Hai mă. Și putem să deșurbăm noi ăsta chiar. Și o să dea panoul la o parte. Doar că chestia e că nu mai știu exact. O să trebuiască codurile astea pentru ceva anume, plus D6-le care este de aici, parcă D6-rea, pentru tăblia aia cu multe butoane, dar nu mai știu exact care e. Oh, da, chestia asta totuși, nu cred că o să ne ajute cu nimic dacă facem, dar am uitat de ea corect. O să fac și chestia asta. Doi hamsteri și ce e amuzant că unul dintre hamsteri se joacă cu, practic, și el tot acolo așa, dacă vă uitați voi mic, se joacă fix se joacă pe o masă ca și noi, gen. Practic se joacă Please Don't Touch Anything 3D la modul ăsta. Păi și cu ce m-a ajutat? Stai așa. Na, atunci să mai băgăm încă un cod de culoare, că ăsta cred că o să facă totuși ceva. Roșu, galben, galben, albastru. Roșu, galben, galben, albastru. Nu? Sau nu stai? Deci practic fii atent. E codul bun, doar că n-am trebuie să mai deblochez ceva, da, corect. Cred că asta e treaba. 8, 2, 6, 7? De fapt nu stai că trebuie să dau reset, da, corect. 8, 2, 6, 7. Uite mă, asta mă interesa. Și apoi ce mai vreau chestia aia care se debloca făcând asta. Așa, de 4, bun, și am spus eu treaba că vreau șurubelnița. Perfect. Și ăstea teoretic acum ar trebui să fie 1, 2, 3, 4, 5, nu, 2, 4, 6, 7. Și am eu, deci odată la mână, B4, D1, D, aoleu. Deci, hai să zicem așa. Teoretic cred că ar trebui să vină exact identic dacă ar fi, deci să luăm de la 1 la 7 și de la 1 la 7 și de la A la B. A la cât, care ne bea 7? Mă, dar ce să tot aude? Oare o fi fix în sens invers, adică D1, D7, B4 și așa? Oh! Ce s-a întâmplat? Da bine, mă! Asta e pentru alt ending. Eu mi-am uitat chestii pentru altceva mai complicat, aolo. Mă, dacă tot, hai să mai facem măcar unul pe care îl știu. Deci data trecută am făcut noi 2, 6, 7, doar că dacă ținem noi apăsat, se poate vedea de fiecare dată când trece câte un 6, 6-le e roșu, înseamnă că și 6-le are ceva special, adică trebuie să noi până la 6 prima dată pe cifra sutelor și tot așa. Hai, 3, 4, 5, 6, bam.
Asta e altceva și un ending pe care nu l-am găsit încă. Aoleu, cât pot să mă complic. No, că nu mă ajută, că îmi trebuie ceva simboluri dintr-un alt ending. Stai că știu care e ending-ul care ne lipsește mie. Hai să scoatem ciocanul și hai să o facem pe asta acum. Bam! Opa! Hei, ce se întâmplă? Illuminati confirmed. Și e în 3D, cum s-ar spune. Deci odată la mână avem ochi, clepsidră, ăsta cu valuri și cheie. It's true? Și uite că apare și achievement-ul. Oba, stai că s-a gliciuit. Bun, și din nou, îmi place că s-a gliciuit asta. Bă, nu mă supăr. Nu merge. Bun, și ce simboluri am zis eu? Deci, ăla, clepsidra, cheia și valorile am zis. Adică, teoretic, opa? Hai că l-a nimerit, ești nebun? Iau deci pe ăsta. Mă, ce ne mă? Încă mă întreb ce cu ending-urile astea, unele dintre ele, chiar ce legătură au, ce... De ce? Ai chestia, de ce? Pur și simplu, de ce? Nu știu, sincer, nu știu ce să zic care e treaba cu mintea lor câteodată când fac unele chestii de genul ăsta. Da, s-au transformat ce era gunoiul, imprimanda și ce era în spatele meu în niște chestii gelatinoase, la fel și toate clădirile din oraș. Și nu știu ce, tocmai asta e ceva satanic sau ceva, nu știu. Deci stai, am avut 11 ending-uri până acum, câte am în total acum, cred că 16. Da, 16. Hai să mai facem încă vreo 4, mă rog, hai să vedem dacă știu eu să mai fac încă 4. Aoleu, cât e de muncă și chestia că nu vreau să mă uit pe internet cum să fac, ar fi ușor să mă uit pe internet, dar nu vreau. Mă, am te da să facem alte chestii, uite că mi-a venit altceva în cap. Nu mai ne băgăm la numere. Dau eu ciocanul și printerul, dă-i. Bă, bune, stai că trebuie să spamez. Ribbon not detected. Dă-i. O să aud ca naiba. PC load later. Dă-i. Check deep switch. Mai dă-i. Dă-i să-l doară. Mai trebuie să mai dau mult? Paper jam. Oare cât trebuie să-i dau? Gata. Connection lost. Și am luat un capsator. Gata, mi-am amintit altceva. Ce am putea să facem? Nu. O să aibă tot legătură cu ciocanul. Băi, dar să mă facem la chestii cu ciocanul ăsta. Sparg ceasul. Și punem toate la 12 parcă. Nu. Nu, și punem toate la 6. What? Is she here? Scuze pentru flash. Creepy, nu? Cred că asta e o referință la ceva, un film, dacă nu mă înșel, cred. Nu sunt sigur. 18. Erau încă 2. Ce am mai putea noi să mai facem? Deci putem să oprim chestia asta dacă practic îi dăm la șobolan, da. Mă rog, îi dăm practic la șoarece. Deci după ce oprim mi-arată culorile, mă, nu altceva. Am înțeles acum ce se întâmplă, mă. Dacă facem chestia aia. Să încerc eu oare ending-ul ăsta cu steaua de nou, că parcă l-am încercat și data trecută. 3, 1, 2, 2, 1, 3. Bine, acum trebuie că nu mai știu undeva să pornește. Nu aia. Vreau să scot aia de înăuntru, dar nu mai știu cum. Așa, 8, 2, 6, 7. Bun, dar nu știu care sunt pozițiile aici. Și nu-mi zice pe nicăieri, cred că un indiciu ceva. Bun, deci am trișat puțin și m-am uitat să văd cam care e forma acum, să văd dacă am reținut-o bine. Da.
Și mă enervează că și butoanele astea sunt făcute în ultimul hal să le apeși din greșeală. Uite mă, deci țin click-ul pe ăla și l-apasă pe ălaltul, frate, cursor, mă rog. 1, 2, 3, 4, 5. Ăla e finally. Oh, nu. Iarăși pentagrama. Se întâmplă chestii de moice, nu știu ce. Reset. Las. Așa, aparent, fii atent că cred că apăreau simbolurile în fiecare dintre colțuri și pentru ending cu Illuminati, cred. Așa mi se părea. Bun, deci cât avem până acum? Avem toate astea până aici care sunt 2, 4, 6, 8, 9, 12, 13, 15, 19. Hai că mi-aș mai vrea încă unul, dar care să fie ultimul de astăzi. Și să nu mai, totuși, să nu mai mă uit pe internet, aia ar fi frumos din partea mea. Pe ăsta cu săgețile l-am făcut. 1, 2, 2, 1, 3. Ah, Button Maniac, Press 1000, da. Yay! Ce să zic? 8, 2, 6, 7. Și unde aș putea să mă mai folosesc eu acum de restul? Știu că era o chestie, dar cred că asta e pentru un ending mai avansat. Dacă deschid eu aici și apăs doar pe galben, 1, 2, 3, 4. Ah, da, corect, s-a deschis chestia aia și e pentru ceva foarte avansat, mai e până acolo, mai am mult și bine. Îmi trebuie o cheie și nu o am. Mâncați și-am dat la bulan. Știam codul ăsta în cap de undeva și... Deci mă gândeam la chestia asta, că e o clapetă. Practic, și dacă ascultați voi în fundal în când, cânt o melodie. Practic, ca să vă dați seama care e exact, ascultați sunetele astea. Par cunoscute și îmi trebuie un cod din... Aude? Îmi trebuie un cod din 3, 6, 8. Și stai, care sunt sunetele? Aha, deci e 3, 3, 2, 1, 1, 1, 2, 3. Wow, deci mi-a luat. Opa! Pic asteroizi. Ce neba s-a întâmplat, mă? Reset? Presupun că asta face legătură la na. Extinția. Care neba e cuvântul pe care îl caut? În momentul în care au fost omorâți toți dinozaurii, presupun. Extinție, nu? E un termen cum a venit pentru a omorâ o întreagă rasă de vietăți sau ceva. Mă rog, lăsând asta deoparte, hai până nu vine asta din nou. Da, cam atâta va fi cu episodul ăsta. Eu să sper că v-a plăcut, nu știu ce neba o să editez 41 de minute să văd dacă voi și ceva interesant din el, m-am încurcat foarte mult. Următoarele ending-uri, unele sunt mai ușoare, altele mai grele, unele deja le știam, dar nu vreau să le fac acum, le păstrez pentru data viitoare. Unele mi-am dat seama între timp că trebuie practic să mai avansez în joc ca să le deblochez, că e și chestia asta aparent. De păcate. Dar mă rog, cam atât va fi cu episodul ăsta. Eu să sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut nu uitați să lăsați un like. Și să sperăm că nu o să apară episodul ăsta din nou peste 3 săptămâni. Următorul episod peste 3 săptămâni. Na, o zi frumoasă în continuare vă urez. Bye bye!